Dați-mă și aia jos odată după ce... Bă, dă-mă mie aia, mă, Bă, mă rupe ăla. Nu te rupe, da? Lasă-mă, mă rupe, nu ada. Vali, dă-mă mie aia, mă. Hai, mă, Udinea. Oprește camera un pic. Vali. Ăsta nu mai vine. Vali, dacă vă vede așa, zice că ești nebun, ea se spărie urât de tot atunci. Că așa cu pantaloni știe că e copil. Sau ceva. Hai că vine. Acum vine. Iau și cu puțin la Oh. Pe mijlocul drumului. Lasă să treacă. Nu. Oprește un pic. Uite sus, va. Calina. Oprește un pic, să vezi umbră. Uite-mă face, mă, mui. N-are nimic, uite. Bă, ține-o, mă, mui. Bine, mă. Hai că ține. Hai, să-sus. Să-i, tată, Vali. Dă-mă așa. Uite, m-am belit. Vezi pe ugică fugi. Unde? În față, frate, mă, Fabius. N-ai, mergeți așa încet încoace. Stai. Nu, ieșiți, coborâți așa încet. Nu. Du-te, mă. Uite. Du-te, mă. Du-te, că te fac filmează. Vai, da. Nu știu. Du-te, drag. Stai. Vii înapoi. Nu mai să vedem. S-o spăriat ăla, bă? Hai, omule. Asta